Începem cu finala acum. Cât de mult crezi că va conta acum care lovește primul? Eu zic că este foarte important. Cât de vânăt este Comșa Simion pe partea stângă, cât de Păi a umflat, avut, cum ai zis, Ionuț la numărat 3. Să vedem cum încasează o palmă de 152 de kg. Wow! Pentru prima dată îl văd amețit și se clatină cu tot cu masă mult mai tare. Decât Alexandru este la fel de calm ca și în meciurile trecute. A râs. Departe să vedem pe Simion cum va încasa cea de-a doua lovitură primită de la Alexandru. Wow! Wow! O duce pe picioare. Se pare că l-a zrucinat și pe Alexandru, deși arăta că e ok, nu prea arată ok la față. Baba are prima șansă. Să vedem pe duce această lovitură Simion. Pentru că stai așa, lăsați-mă dacă nu te opresc din cauza probabil a faptului că trebuie să vedem cea de-a treia palmă pe care eu va administra lui Alexandru acest Simion. Foarte puternic, foarte determinat. Lovitura foarte. Nu știu de ce, dar nu mi se pare că e râsul lui. Nu a prins această palmă puternică, a dat mai încet și nu înțeleg de ce. A vrut să facă elan și nu a dat tare. Nu poți să stea în față. Bine, se simte un pic frustrarea la Comșa, în sensul că își dorește foarte mult să câștige, dar... Asta și pentru că a dus atâtea reprize, atâtea runde și probabil ar fi L-a amețit, l-a amețit. Merge? L-a amețit pe Alexandru. Merită văzută, dar... Nu, un pic, să nu te ajung. Cel mai bun va câștiga această competiție, indiferent că va câștiga Simion sau Alexandru. Sunt doi luptători care au mers până la final. Foarte puternică palma lui. Partea aia obrazului este... Nu s-a ferit, nu a făcut puternic, va lovi și cum va duce Alexandru această și ca și înălțime, iartă-mă Ionuț că am intervenit, totuși Comșa Simion a fost mai mic decât ceilalți adversari pe care i-a avut. Greutate. Foarte puternic și lovește foarte puternic. Urmează acum. O duce și pe cea de-a... Nu știu, e parcă pe tot parcursul acestor 9 runde Comșa Simion s-a umflat și mai tare la față deja. Din punctul meu de vedere și dacă cred că este a 23-a casa ta, am avut impresia că a băgat puțin capul la cutie. Ia să vedem cum lovește Simion acum. Wow! Wow, foarte puternic, foarte puternic, dar a mai sus. Vă dați seama că e totul la dublu pentru el față de Alexandru. Mă uit și la Mike Diamond cumva ridică acea centură ca să-i mai motiveze pe Am așa un gol în stomac. Eu de asemenea, cred că toți curios simțim să asta. văd, probabil și cei care urmăresc asta, să vadă cine va câștiga acest meci și această finală. Deci toată lumea cred că asta vrea să vadă un pic, dar... Wow! La fel, sunteți egali. Asta la fel amândoi. Se creează această tensiune. O duce cu capul sus, fără să se ferească. Deci arbitru Sandu Lungu că trebuie să nu se miște pentru că meciul este... Are? Wow! Wow! I-a dat prezintă peste durere cap, la cap și spune că a ricoșat prea tare. Să lovească Simion. Wow! Foarte puternic, dar duce și merge mai departe. Wow, nu pot să cred! Simion câștigă! A abandonat Alexandru. Da. Corțica a abandonat și Simion este campionul Felix Step